juca hide and seek cu fratele meu și voi juca cu acesta și fratele meu va căuta, doar că eu n-am voie să-l omor doar cu ultimata și cu acest brawler nu se prea poate, adică numai dacă îl paralizez și îl omor. Ba da, fratele meu mă tot îngână, adică nu vrea, adică doar îl paralizez și îl omor, atât ai fac. Ba da. Se duce pe acolo. De fiecare dată când voi pierde, voi număra. Iar de fiecare dată când voi câștiga, el va număra. Dar play. Bun. Trebuie să las să-și facă ultimata, pentru că am avantaj cu mult. El doar cu ultimata are voie să mă omoare. Bun. Număr până la 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uite-l! Dai! Ceva! What? N-are internet. Revenim când va avea. Bun, și-a făcut internetul. Și play. El va ascunde acum. Da. Deci, eu trebuie să-i dau lovituri. Și după ce am dat loviturile și mai are puțină viață, trebuie ultima lovitură să fie ultimata. Dar n-am voie să-l omor din ăstea. Fix la mine. Eu voi căuta și voi căuta cu asta. That's gonna leave a mark. Play. Nu, trebuie să faci din mine. N-ai voie. Gotta secure the bag. Hey, N-ai I got a voie. job to do. Bun. 5, 2, 6, 6. Hey, I am got a început. job to do.
ultimata. Ultimata, să fie ultimata. Deci, acum fratele meu numără, pentru că nu a fost corect. Eu voi juca cu acest brawler și am plecat. De ce? Nu. Regulile sunt reguli. Regulile sunt reguli. Deci eu trebuie să fac ultimata din tine, dar... Nu! Nu-i corect. Poți veni. Când numără? Fratele meu așa repede. Acum iară eu caut. Dar eu voi căuta cu asta. Da, cu cine? Nu. Pleacă. Pleacă. Deci el nu are voie să mă omoare prin lovituri doar cu ultimata, ca să fie mai corect. 20. Ba da, altfel. Îmi dai lovituri, dar ultima trebuie să fie ultimata. Uite. El e fix acolo, uite. Sal... Bro! De ce? Da, știam. Și gata să filmez. Yes! Nu eu caut. Așa. Yes! Că s-a teleportat ursul după el. Hai, play! Nu, că e nervos! Numai cu ultimata ți-am zis. Don't mess with my crow. Nu! Răule! Dacă mă iau, dacă nu mă iau. 20.
Eu voi juca cu leoane. Asta e o strategie, vă zic doar vouă. Când mai aveți puțină viață și nu vă poate omorâ, trageți în continuu ca să puteți câștiga. Ca să puteți câștiga. Nu! Nu! Dar nu da mult, că n-am multă viață. Let's go! Nu da! Atâta. Bă, ce ți-am zis? De la îndepărtare! Gata! Tu nu mergi! Tu nu mergi! Ba da, tu nu mergi, hai! Câștig! 3, 2, 1 și... Nu s-a pus iară, eu caut. Dacă tu vrei. Dar dat cum le-am joacă? Da. Dar nu mai dau așa de mult. Dacă vrei să dau. Puțin. No, brrr. Și deci. Brrr. Am vrut să dau remote. Ce nesimțit-i. Ce nesimțit-i. A treia oară. Da, revenim după ce face ultimata. No, bun, și-a făcut ultimata și acum vom juca. Eu voi căuta și voi căuta cu și tădădâm, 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 tădădâm. La la! Deci la. Da. Gata, de acum aș fi rosit toate 3 din alea care să-și facă ultimata. Ready to shine! Ready for my close-up? Deci el nu se așteaptă la asta. Don't you wish you were me? Dar eu da. Oh, Sunny, Let's go don't you here. wish you were me? No! Let's haven't seen that. Ah! Ultima a fost ultimata.
Tot eu caut. Și voi căuta cu cine? Cu eu. Dummy, what a dummy. Nu-i slăbuț. Very nice. Îți-am dat viață. 2, 1. El va căuta, că el m-a omorât fără ultimată. Îl voi alege pe acesta. Și go! N-are voie. Cu ultimata. La asta nu m-am gândit cum îl omor cu ultimata. Eventual, oare ultimata de damage? Am dat-o prost, dar prost rău. Așteptat. Ultima tură. Voi căuta cu acesta. Nu-i slab. Only my heart is true. 10, 9, go! Go! Cât de repede și-a venit ultimata! Na bun! Și acesta a fost videoclipul de azi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Pa, pa!